venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre ce-și doresc victimele și nu numai victimele și familiile lor și tuturor celor cărora le pasă de ceilalți care suferă să se vindece mai repede. Dar vindecarea este un proces lung. Și dacă ar exista 3, 5, 10 pași pe care să-i atingem, să-i urmăm și știm sigur că dacă am făcut asta, suntem vindecați și am scăpat odată pentru totdeauna, ei bine, ar fi mult mai simplu, dar nu se poate. Pentru că vindecarea este un proces lung. Cum există vorba românească care spune cât ți-a luat să înveți un lucru rău ca să te dezvezi de el, îți ia cam de 2 ori pe atâta timp, nu e neapărat cazul și vindecării, dar este un proces lung și este un proces întreg. Are etape și prima etapă este separarea. Da, trebuie neapărat să ne separăm de abuzator. De ce? Veți spune, ne-am separat, ne-am despărțit deja, s-a dus, s-a terminat, a plecat în viața lui. Și totuși rămâne în mintea dumneavoastră și continuă să vorbească. Continuă să critique, continuă să acuze, continuă să ceară lucruri și să facă fantezia. Pentru că am intrat în relația cu narcisicul pe baza fanteziei. Fantezia era vulnerabilitatea personală primară care a permis și a condus către această relație toxică. Este tot cea care a și menținut relația toxică, a menținut abuzul, chiar dacă nimeni nu-și dorește abuzul. Vedeți, sunt mai multe principii și valori disfuncționale care conduc către a trăi abuzul. Ori, dacă există fantezia aceasta a iubirii absolute, necondiționate, a fuziunii emoționale în iubire, în numele iubirii, narcisicul spune așa, eu îți dau, numai eu te iubesc. Ca atare, atunci când pleacă, toată iubirea se duce la el. Asta și-ar dori el. În realitate, iubirea nu părăsește niciodată persoana capabilă de empatie. Pentru că iubirea este o resursă personală. Putem să o împărtășim, putem să avem emoții față de cineva. Oricine ne dorim, fie și narcisic, dacă vă doriți neapărat. Pe de altă parte, ea nu poate fi înstrăinată și exclusă cu desăvârșire din persoana empatică. Da, senzația este de secătuire, senzația este de dor, de lipsă, de rupere personală. E ca și cum se rupe în 2 persoana. Este sfâșiată de durere, are impresia că nu mai are capacitatea să simtă emoții. Din cauza traumei trăiește amorțirea emoțională. De aceea am precizat că primul lucru care este obligatoriu să fie făcut este separarea. Nu că ne separăm fizic, că nu ajunge. Trebuie să ne separăm mental și emoțional. Iar asta nu este simplu de făcut și nu se realizează repede. Pentru că exact așa cum spuneam, vocea narcisicului continuă să ruleze în mintea ta. Și spune aceleași lucruri pe care le spunea atunci când era acolo. Pentru că mintea a rămas cuplată. Mintea duce dorul fanteziei. Și atunci separarea mentală, emoțională, prima dată este de fantezie. Ca atare, știm dacă suntem vindecați sau nu în momentul în care renunțăm la fantezie, în momentul în care alegem realitatea, ne place realitatea. Chiar dacă la început este mai inconfortabilă, pentru că da, realitatea nu este atât de extravagantă și atât de grandioasă precum o presupune a fi delirul narcisicului.
Pe de altă parte, realitatea este mult mai satisfăcătoare. Are mult mai multe oportunități, mult mai multe șanse și, culmea, dă feedback, ceea ce narcisicul nu face. Realitatea este corectă. Ceea ce pui în viața ta, aia primești înapoi. Acum nu ne imaginăm într-o altă fantezie că dacă noi suntem doar roz și zâmbitori, o să ni se întoarcă doar roz și zâmbete, pentru că trăim printre oameni și la fel cum noi avem drepturi și ceilalți au dreptul să fie și supărați, au dreptul să n-aibă chef să zâmbească, lucruri normale, banale, sănătoase. Dacă îmi separ mintea de mintea narcisicului și rămân cu mintea mea, dispare și anxietatea, dispare și critica, dispare denigrarea, dispare acea tendință de a nega și de a umple de furie, nedreptate și durere tot ce mi se întâmplă. Când nu-mi zâmbește un om, nu mai este amenințător. Da, atunci pot să spun că merg spre vindecare în momentul în care mă simt confortabil cu alți oameni, când le doresc prezența, când fac lucruri în realitate, când spun ceea ce gândesc, ceea ce simt, când mă uit în interiorul meu și caut ce am nevoie în mod special și am grijă să obțin, să-mi satisfac acea nevoie. Nevoile, după cum am mai spus și în alte ediții, nu sunt mofturi, nu sunt gânduri, ci sunt ceea ce mă face să fiu funcțional. În ruperea și separarea de narcisic, primul lucru care se întâmplă este o senzație de gol, este o senzație de nu știu. Pentru că atât de mult timp narcisicul a acaparat mintea și a introdus gândurile lui, le-a plantat ca și cum sunt ale tale, că în momentul în care renunți la asta și îți dai seama că alea îi aparțin lui și zici ok, ia-le înapoi, senzația este că nu rămâi cu nimic, iar asta produce anxietate și disconfort. Dar dacă ai puțină răbdare și rămâi acolo cu gândurile tale, îți vei da seama că tu ești acolo. E adevărat, poate ești un copil suferind, poate încă ți-ai mai fi dorit să fii iubit sau iubită, însă tu ești acolo, un pic vânăt pe la ochi în urma bătăii, un pic flământ pentru că ai fost privat de iubire, de atenție, de grijă, inclusiv de la tine, nu numai de la narcisic. Ca atare, da, nu ești într-o stare foarte bună, dar te ai și întotdeauna te vei avea. Tocmai de aceea, separarea de fantezie și trăirea în realitate este cea mai mare șansă pe care o ai. Nu e la fel de ușor ca în vise, pentru că în vise ne putem imagina orice și da, îmi imaginez, pot să cred că este și real, pentru că e doar în mintea mea și atunci orice poate fi real. În realitate trebuie să se și întâmple, în realitate trebuie să și primesc feedback, dar un feedback pe care îl primesc de la cineva către care am făcut un gest mic este infinit mai important, mai satisfăcător și mai mulțumitor decât 1 miliard de alte gesturi mari pe care le-am făcut față de narcisic și n-am primit niciun feedback. Asta este realitatea. Să știu dacă m-am vindecat sau nu presupune să vreau să împărtășesc cu alți oameni. Să vreau să am parte de prezența lor. Să primesc iubirea lor, grija lor, atenția lor. Să nu mă sperie ideea de a fi în intimitate emoțională cu altcineva. Înseamnă să am încredere în mine. Am încredere în judecata mea, în deciziile mele. De obicei, după relația cu narcisicul, încrederea în sine e foarte zdruncinată. Dacă era narcisic și eu n-am văzut și am dat curs acestei relații și m-am trezit în situația asta,
am trăit abuzul și mi-am dat seama prea târziu. Trebuie să fie ceva în regulă cu mine. Nu este. Pentru că narcisicul mare, mai ales dacă este și combinat cu psihopatul și avem 2 în 1, este extrem de abil, ar putea păcăli pe oricine. E adevărat, poate să păcălească mai mult sau mai puțin, în funcție de cât de mare este nevoia ta de a fuziona, de a trăi iubirea aia ideală, care nu există. Este nevoia de a fi cu cineva care te simte, are încredere în tine, poți să ai încredere în altcineva. După o relație cu un narcisic, când ajungi să trăiești această nevoie, și nu este o nevoie pornită din gânduri, a trecut ceva timp, ar trebui să intru în relație. Îmi spun rudele și prietenii că hai, cât mai stau? Nu, este pentru că o simți, pentru că ești dispus să-ți asumi riscul, pentru că se va simți ca și cum îți asumi riscul, pentru că trauma va reapărea și va spune în ce te bagi, vezi că iarăși se întâmplă la fel, vezi că iarăși faci aceeași greșeală. Dar, dacă am încredere în mine, dacă testez realitatea, dacă împărtășesc cu alți oameni, dacă învăț să am încredere din nou în oameni, dacă îmi accept nevoia de iubire, dacă accept că am capacitatea de a iubi, exersez să primesc iubire. Da, este momentul pentru o nouă relație și face parte din procesul de vindecare. Asta este vindecarea, autonomizarea, adică să nu mai fiu copilul ăla dependent de narcisic, dependent de altcineva care să-mi spună ce ar trebui să gândesc, ce ar trebui să simt, ce ar trebui să-mi fac. Nu mai sunt copilul ăla care așteaptă validare la fiecare lucru mic pe care l-am făcut. Am făcut bine, n-am făcut bine, mă mai iubești, nu mă mai iubești, am greșit, a fost corect. Pentru că asta face un copil mic. Și cât timp aștepți aprobarea, întotdeauna se va găsi un narcisic care să-ți o și dea, doar ca ulterior să poată să-ți o ia înapoi. Și nu ești în vindecare. Vindecare înseamnă să-mi asum emoțiile mele. Înseamnă să-mi asum gândurile mele. Să fiu foarte conștientă de ele și să aleg. Pentru că alegerea mea va fi corectă. Și corectă nu pentru că exclude posibilitatea vreunei erori, ci corectă pentru că este în acord cu gândurile și cu emoțiile mele. Iar ca să fie în acord cu gândurile și emoțiile mele, trebuie să le cunosc și să aleg. Pentru că sunt oameni care își cunosc gândurile, își cunosc emoțiile, dar nu aleg. Rămân în expectativă, rămân în anxietate, rămân blocați în această zonă de frică de intimitate. O forțează, încearcă din nou și din nou sau încearcă exact cu alte personaje care sunt indisponibile și care sunt extrem de familiare. Am mai întâlnit și situații în care victimele căutau o altă persoană care să semene cu narcisicul, să fie la fel, să le facă să se simtă la fel, își doreau și până la urmă de asta le era dor să se simtă la fel ca atunci când a fost cu narcisicul la început. Evident. Nu, acolo nu e vindecare. Vindecare înseamnă să fiu autonom, să fiu autoeficient, să fiu pragmatic, să am testul realității, ceea ce gândesc, fac și am parte de feedback coerent pe măsura acțiunilor mele.
Înseamnă să tolerezi frustrarea. Frustrarea, nu abuzul. Înseamnă să am răbdare, dar nici prea multă, pentru că nu intrăm din nou în sacrificiu și în autoanulare de sine. Înseamnă să am limite sănătoase, permeabile, flexibile. Nu vreau să folosesc cuvinte mari. Vreau să fac o imagine de ansamblu a ceea ce înseamnă când sunt vindecat. Pentru că ne dorim vindecarea. Și este normal să ne dorim. Ne dorim să vină mai repede. Pentru că am pierdut prea mult timp cu abuzul. Am pierdut prea mult timp cu suferința. Și pot să înțeleg această grabă. Pe de altă parte, dacă sunt vindecat, nu mă grăbesc. Nicăieri. Nu mă grăbesc să-mi treacă mai repede. Nu mă grăbesc către altceva imediat. Pentru că am nevoie să mă vindec. Iar vindecarea înseamnă să iau încet, încet fiecare lucru care m-a durut, să văd cu ce am participat la asta, ce am făcut de am creat această oportunitate să fiu rănit și departe de ceea ce se înțelege de obicei că victima e vinovată. Nu, victima nu este vinovată, dar victima este responsabilă pentru faptul că a consimțit acest lucru să se întâmple. Vinovat este abuzatorul, pentru că știe foarte bine ce face. O face intenționat, dorind să facă să sufere pe celălalt. Intenția este vina. Victima nu. Victima a sperat la mai bine. Victima a încercat să facă să fie bine, a încercat să găsească soluții noi, a încercat să iasă din zona de confort doar din ideea de a fi bine pentru toată lumea. Dar asta o face responsabilă de faptul că în momentul sau în momentele în care a văzut că lucrurile nu merg acolo și a încercat odată, de 2 ori, de 3 ori, a schimbat 3-5 strategii și tot nu merge și tot acolo se întoarce de fiecare dată. Este responsabilă că nu s-a oprit. Este responsabilă că nu și-a păstrat intimitatea psihică și emoțională și s-a lăsat călcată în picioare. Este responsabilă că a acceptat ca altcineva să preia controlul asupra propriei sale vieți. Pentru că și-a dat acordul. Indiferent pentru ce pretext. Ca să pot să mă vindec, trebuie să mă iubesc. Și iubirea de sine nu înseamnă grandiozitatea narcisicului nici pe departe. Să mă iubesc nu înseamnă să mă consider superior sau special sau unic sau nu. Și iubirea de sine înseamnă să am răbdare cu mine. Înseamnă să-mi asigur nevoile, chiar și cele emoționale, chiar și cele psihice. Este foarte multă oboseală după o relație de abuz. Ca atare are nevoie de odihnă, nu are nevoie să rumineze, nu are nevoie să îi se spună din nou de 11.000 de persoane ce greșeală mare a făcut. Nu. Are nevoie de sprijin și suport. Ca atare, ca victimă, dacă îmi recunosc nevoia de liniște, de suport, de sprijin, am responsabilitatea să găsesc oamenii care îmi pot oferi asta și totodată să exclud pe ceilalți care nu mă oferă asta. Să exclud pe ceilalți care aduc abuz în plus și spun, da, a fost numai vina ta, trebuie să-ți plătești păcatele, plătește prețul pentru relație. Nu, astfel de personaje nu au ce căuta în vindecare. Și o dovadă de vindecare, dacă m-am vindecat, este să pun exact această limită. Prima dată am greșit, dar am învățat ce am greșit. Vindecarea necesită timp pentru că am nevoie să înțeleg ce am greșit. Am nevoie să înțeleg de ce am ajuns aici, cum am consimțit, când m-am pierdut în toată nebunia asta.
Când m-am pierdut pe mine, ca să pot să mă iau înapoi. Asta înseamnă iubire de sine. Să mă iau înapoi, să mă valorific. Și nu să mă valorific că mă dau mare pe la nu știu cine, ci apreciez la mine lucrurile care m-au ajutat să trec prin asta. Chiar dacă la momentul actual nu prea mă simt mândră de mine, nu? Că nu prea e. Să mă iubesc pe mine înseamnă să am grijă de mine. Să mă protejez de abuz, să mă protejez de critici, de acuze, de reproșuri. Asta nu înseamnă că o perioadă voi fi total minunată. Nu, ci pur și simplu ofer niște timp ca să pot să fac proba realității. Nu sunt minunată, dar nici dezastruoasă. Hai să vedem cam pe unde sunt, care îmi sunt calitățile, care îmi sunt minusurile sau limitele, ce pot să accept, până unde. Limita înseamnă sănătate. Sunt vindecată dacă îmi știu limitele, sunt vindecată dacă mă iubesc, sunt vindecată dacă nu mă grăbesc, sunt vindecată dacă nu mai aștept să mă persecute sau să mă pedepsească cineva la orice fac. Sunt vindecată dacă nu mai îmi pasă până la sacrificiul de sine ce cred ceilalți despre mine. Asta nu înseamnă că devenim egoiști în afara societății și nu mai avem contacte cu ceilalți, dimpotrivă. Când suntem vindecați, avem mai multe prietenii, mai multe relații satisfăcătoare, emoționale, în care există conexiune, în care există sprijin și suport. Adică există exact ce era nevoie. Și simt nevoia să le fac fără a mă agăța de oameni, fără a le cere lor să fie tot ce n-a fost celălalt, fără a le cere lor să fie pentru mine ce nu pot eu să fiu pentru mine. De aceea vindecarea cere timp, pentru că am nevoie să învăț să mă iubesc pe mine. Până nu mă învăț să mă iubesc pe mine, nu pot să iubesc pe altcineva. Va fi doar fantasmatic. Ar trebui să fac așa. E fantezie. În realitate, în practică, în conexiune cu acel om, chiar dacă aș face, chiar dacă n-aș face, s-ar putea să fiu surprins. Că își dorește sau are nevoie de cu totul altceva. Am nevoie să simt celălalt om ca să pot să mă conectez. Dacă trăiesc în minte, nu mă pot conecta emoțional, ci gândesc conexiunea, ceea ce înseamnă că mă apropie un pic de stilul narcisicului, că el gândește conexiunea, de aceea are toate cuvintele de spus atunci când trebuie și de ce reușește să păcălească. De asemenea, o dovadă că vindecarea există este că nu mai exagerez, nu mai am așteptări nerealiste, nu mai aștept de la ceilalți oameni să facă minuni, nu mai aștept sau nu mă mai tem, mai bine zis, ca ceilalți oameni să nu mă dezamăgească sau să nu pățesc din nou același lucru. Și în mod special rezist șantajului emoțional. Oricine ar veni să-mi ceară ceva, pot să spun nu, dacă nu-mi doresc să fac asta, pot să spun ok, dar pot numai atât din tot ce mi-ai cerut. Și dacă încearcă să facă presiune, pun limită. Dacă încearcă să-mi spună că sunt egoistă și vinovată pentru că n-am făcut și am produs dezastre în altcineva doar pentru că am spus nu, mă opresc și mă retrag, dar fără să mă simt vinovată, ci pur și simplu înțeleg suferința, poate, sau tendința parșivă a celuilalt de a mă forța să fac ceva. Când sunt vindecată,
mă manifest așa cum sunt. Spun ce cred, spun ce simt, în mod autentic. Autentic nu înseamnă că n-am filtru și spun absolut tot ce-mi trece prin minte și nu țin cont că îi rănește sau îi deranjează sau îi face să se simtă foarte inconfortabil pe ceilalți. Nu, nici pe departe. Ci în mod autentic înseamnă și asertiv. Autentic înseamnă e loc și pentru mine, e loc și pentru celălalt, în mod egal. Amândoi avem drepturi. Ca atare spun ce simt și ce gândesc, fără să-l deranjez pe celălalt. Nu cu 7 mănuși chirurgicale cât să nu aibă niciun disconfort celălalt, dar fără a-l jigni, fără a-l abuza, fără a-l agresa. Se poate. Există, se numește politețe și educație, care vin natural în momentul în care sunt vindecat. Pentru că vindecat înseamnă că nu mai am niciun război de dus cu nimeni. Vindecat înseamnă că mi-am recuperat acea parte din mine care a fost maltratată, chinuită, torturată și am recuperat-o. Și mă bucur de asta. Nu sar într-un picior pe stradă, dar mă simt împăcată, echilibrată, liniștită. Nu că nu o să mă mai influențeze nimic niciodată, nu sunt pe lângă viață, pe lângă realitate, ci sunt în mine. Mă simt, mă cunosc. Pot să spun nu. Nu sunt vinovată decât pentru ce fac, iar pentru că am compas sau busolă morală, nu voi face lucruri greșite care să rănească, cel puțin nu cu intenție, față de alții. Dacă ceilalți sunt într-o zonă de patologie sau într-o zonă de dezechilibru emoțional și se simt deranjați fără să fac ceva, nu mai este responsabilitatea mea. Când sunt vindecat, ceea ce ceilalți gândesc, simt sau, nu știu, fac, își doresc de la mine, nu e responsabilitatea mea să le ofer. Nu este responsabilitatea mea să îndeplinesc dorințele altor oameni. Pentru că sunt vindecat, pentru că sunt în mine, sunt în echilibru. Ceilalți pot doar să-mi aducă la cunoștință ceea ce își doresc, dacă simt și dacă îmi face plăcere și dacă pot să ajut la îndeplinirea acestor dorințe, cu plăcere. Dar dacă nu se potrivesc cu dorințele mele, dimpotrivă, mi-ar aduce un contrabeneficiu, nu sunt vinovată că spun nu. Nu sunt vinovată de ceea ce trăiesc sau gândesc ceilalți. Sunt responsabilă doar de ceea ce spun și fac, nu de ceea ce interpretează, gândesc, simt, așteaptă, doresc ceilalți în privința mea. Asta înseamnă să fii vindecat. Pentru că atâta timp cât ești în tine și ești bine cu tine, nu-i judeci, nu-i etichetezi pe ceilalți, nu-i cataloghezi în buni și răi, nu mai faci tabere unii împotriva celorlalți, nu mai porți războaie. Asta nu înseamnă că ești o chestie zen, ideatică și treci pe lângă toate și nu te afectează nimic. Nu, trăiești viața pe care o ai, simți, ești conectat la oameni, ești conectat la lume, dai feedback, primești feedback, este o conectare în realitate, nu mai este în fantasmă, nu simți nevoia să acuzi, să cataloghezi, să pui bun, rău, alb, negru, totul în polaritate, totul în competiție, nu simți nevoia să faci asta pentru că înțelegi și simți că fiecare are rolul lui, rolul și rostul său, care sunt de neînlocuit. Și sunt fantastici de frumoși în complementaritate și fiecare în unicitatea lor. Ca atare nu te simți în competiție cu nimeni pentru că n-ai nevoie să fii. Tu te ai pe tine. Când simți că te ai pe tine, ești vindecat.
și este cel mai minunat lucru. Se întâmplă în realitate. Este foarte realizabil. Singura chestie este că durează ceva timp până se întâmplă și necesită muncă și efort de conștientizare, de răbdare, de rezistență și tind să cred că merită toată lumea acest demers. Poate sunt eu mai optimistă din fire, dar dacă ai trăit abuzul, din punctul meu de vedere, ai nevoie să te vindeci. Pentru că dacă nu te vindeci și tot le lași așa, fie ce-o fi, un vedea, lasă, poate data viitoare am noroc, data viitoare o să intri în același tip de relație, tot abuzivă, poate mai puțin abuzivă, Doamne ajută, dar atâta timp cât eviți vindecarea, te vei învârti în aceeași rotiță la infinit. Întotdeauna decizia ți aparține. Ceea ce vreau să spun este că vindecarea există și este la îndemâna oricărui om. Se poate. Iubirea de sine înseamnă și să consider că merit să fac tot efortul ăsta pentru o viață mai bună, pentru un eu mai bun decât am fost până acum, pentru însăși dreptul de a fi fericit că există, care este real, împlinitor și satisfăcător. Nu sunt vorbe, nu sunt vise, nu sunt promisiuni deșarte. E realitate. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt gazda dumneavoastră psiholog Elena Harbur și până data viitoare rămâneți în echilibru.